Ce, cafeaua? Seara bună, Nicoleta Savin, Adrian Surza, iarăși la ora de veche, probabil ultima ediție din acest an în doi. Nu spunem pe asta, nu. Pentru că vom mai avea o emisiune săptămâna viitoare. Am avut o schimbare a schimbărilor, cântarea cântărilor. Da, eu spun de pe acum că eu sunt în vacanță. La mine e ultima și emisiune. Și nu vii marți? Păi vă las pe voi să discutați. Nu? Vă discuta o carte lansată la Gaudeamus și mă gândesc povestea. Că trei într-o discuție sunt deja prea mulți. Nu, povestea e că e o poveste întreagă cu asta. Că emisiunea cu Doina Jela, pe care o anunța acum, se va întâmpla joi. Aha. Așa că marți. A, deci mă chem marți. Deci marți va fi deschis. Dacă nu vrei să vii și fugi în vacanță. Bine, vin. În Turcia. Vin. Am înțeles vin că emisiunea cu Doina Jela e marți. Suntem atât că piați de știri încă nici mai apucăm să discutăm. Retractă, nici nu discutăm între noi. Discutăm ce facem. Da, mă rog, astea-s vremurile puțin mai ciudate. Uite, scrie acolo. Titlul este cu bateriile pe minim. Pe minim suntem. Eu n-am avut concediu de 5 ani, vreau să-ți spun. Nu mi s-a întâmplat. Eu nu mai pot să zic că n-am avut concediu de... Da, noi că nu ne laudăm acum și nu contează. Dar nici mai pot să spun că am avut. Vreodată. Nu, să nu exagerăm. Deci Nicoleta Savin și-a lumea în cap și fuge din oraș, se duce în cine știe. Măi, dacă te duci în Turcia... Mă, nu mă duc în Turcia, mă duc în locuri în țară în care mă așteaptă oameni frumoși. Să nu te măriți pe acolo cu un sultan ceva, cu vreo nebunie din asta. Pușchea pe limba ta. Cu vreun dragi telespectatori, nu intenționez să mă căsătoresc. Cu vreun bei din ăla pe acolo. Îmi priește să mă duc la niște oameni pe care nu i-am văzut de mult, care îmi sunt dragi, care înseamnă ceva pentru viața mea și de care e vremea să ne facem și timp. E vremea să ne facem timp și de noi. De noi, da. Da, și să încărcăm baterii. Acum, să vedem cum ieșim cu bateriile astea așa la minim în seara asta, pentru că sunt multe de discutat. Da, aș începe în forță, aș ruga regia să ne dea poza cu doamna Manuela Catrina. Și avem și o... Nu pot pentru ca să nu mă distrez. Avem o... Da, deci doamna Manuela Catrina este, ca să fie foarte clar, este persoana în albastru. Să fie toată lumea clară despre ce să nu fie niciun dubiu, nu? Pentru că suntem jurnaliști sau ce sunt tu, mă rog, măcar. Și eu sunt programator sau ce sunt. Șefa de la Directoratul pentru Securitate Cibernetică. Na. Doamna asta este. Da. Da, este o doamnă. De la cine? De la PSD, da? Bine, puteți fi și de la PNL, că tot aia. Da, e aceeași familie. Da, Maria Manuela Catrina a blocat comentarii pe Facebook, zice Actual, după ce a fost luată rău la răspăr. Pentru că ea a făcut niște declarații foarte controversate. Sunt convins însă că va depune eforturi fulminante care vor scoate practic Rusia de pe harta cibernetică în domeniul ei acolo, la Directoratul pentru Securitate Cibernetică. Nu știu dacă se poate cuprinde hău în care a ajuns țara asta, dacă la directoratul ăla, care nu știe nimeni ce face, de fapt. Eu am mai încercat să vorbesc cu colonei pe acolo. Bă, ce fac ăștia? Nu. Nu se știe. Vă dați ăștia computere? Este o jignire la adresa inteligențelor din IT-ul românesc. Sunt o mulțime de copii buni, care chiar sunt talente, care sunt în stare să... Da, sunt talente, dar ei sunt cu munca. Rupă planeta în două. Există... Și vine doamna care... Există oameni soldați, bazbuzuci, ca să le zic așa. Bazbuzuci ăștia, care se duc și se miros în ciorap cu dușmanul, ca să folosesc un cuvânt indian. Deci bazbuzuci ăștia, ei trebuie... Cineva trebuie să vină cu o strategie, cineva trebuie să o gândire vizionară. Vă rog, eu mai dați toată poza aia, că chiar se îmbucă foarte bine. Eu cred că se spune și Putin. Când o vede pe această doamnă. Să bate tot GRU, toate unitățile alea să coopteze. Nucleare ale Partidului Comunist, că au clădiri întregi de hackeri, adică acolo se lucrează pe astea, pe ogor, așa. Da? Doamna asta a devenit ciuca bătăilor pe Facebook într-un mod, ce să zic, o merită.
O merită? Păi nu, stai, acum să fim clari. Noi nu zicem asta din cauze de înfățișare. Nu. Cum poate să fie un geniu și nu contează cum arată. E un geniu și noi nu știm. Da. Dar vom proba că de fapt este un geniu. Dar nu în securitate. Dar vorbim despre fapte acum, da? Fapte. De acum, nu de cum arată, că nu de cum arată ne legăm. Nu ne legăm de cum arată, ne legăm de faptul că pe vremurile de tristă amintire pentru Dragnea, că eu nici nu știu ce a avut cum ăsta de la o dat jos. Nu mai înțeleg nimic. Era un drăguț, nu? Nu, hai să nu, dar nu mergem până acolo. Pentru democrația noastră și pentru țara românească era promițător. Se mieuna pe Facebook că demonstrația din... Nu, asta e altă poveste. Regia, încurcăm și nu. Ăsta e alt diavol. Nu, trebuie arătată la... Poză n-am cu diavolul ăla acum. Era un diavol în Piața Victoriei, pe vremea când tot Bucureștiul sau... tot. Ieșiseră oameni în stradă că se supăraseră pe OG-ul lui Grindeanu. Da, nu știm cu toții că... Care a trecut și el pe la... Era lumea în piață și erau arterele luminate, odată aviatorilor și odată Kiselev. Și fiind deasupra pieții, păreau niște coarne luminoase, adică păreau în mintea Doamnei Estea, nu cred că altcineva a mai asociat cele două artere ale capitalei arhicunoscute cu coarnele unui diavolului. Da. Dacă alea sunt coarnele, creierul diavolului ar fi în Piața Victoriei, Doamne. Da, păi acum, asta am vrut să sugereze, nu? Și dacă mergem cu o dronă acum, nu că ar mai fi voie. Și facem poza din nou cu mașinile care se învârt într-un dute vino nebun la mol. Nu vedem aceeași poză? Vorbim și noi prostii. Fii atent, uite ce zice, că dumneavoastră are și talent la scriitură și nu-i recunoaște meritele. Bine, la cibernetică. Zice, o imagine înfiorătoare. Răul vine acolo unde găsește loc. Da. E vreme de smerenie și rugăciune. Să nu lăsăm să fie în van lecțiile din zilele astea. Da. Astăzi e duminica Vameșului și a Fariseului. Să ne fie primită rugăciunea, Doamne, ocrotește-ne țara, scria atunci pe Facebook Maria Manuela Catrina, alături de un citat din Biblie și imaginea asta de care vorbim, foarte cu piața frumos. Și coarnele luminate. E foarte frumos. Atunci, în cazul ăsta, noi am fi eduții. Diavol, după mintea dumneiei. Dacă te-ai gândit. Și poate să, domnule, până la urmă poți zici, nu e părerea dumnea ei. Dar ce caută domnul la directoratul de securitate cibernetică, exact. Cui e problema mea. Exact. Că așa tot felul de oameni în tot felul de țări, nici România nu e scutită, există oameni cu păreri. Hai să nu-i numim bezmetici. Cred că bezmetic ăsta vine din slavonă, că bez înseamnă fără, dar medic ăla nu mai știu la ce. Vine și așa că nu mă pronunț. E mare iubitoare de... Nu de iepurași, nu, de porumbițe albe, imaculate. Vă rog, dați-ne poza acum cu Năstase. Acum merge poza. Asta e poza cu porumbița. E poza cu porumbița albă, imaculată, care aduce pace și cu... intelectualul fascinant, Adrian citat Năstase, din doamna. Adrian Năstase, în cravată roz. Un om, iată, dacă mai are nevoie să spunem asta, curajos, cu cravata aia roz. Dacă n-are redingotă tura asta... Nu. Na, are cravată roz, că de... Nu știu, l-am văzut odată putând redingote, avea niște mizerii alea de... Chinezești. De extracție chineză. Da. Adică late Deng Xiaoping, așa, perioada late, de toamnă, cum ar veni, pentru cunoscători. Și mai, apropo de China și de Deng Xiaoping, dați-mi și pasat cu China, că asta e chiar savuroasă. Nu ne găsește. Acum 73 de ani era proclamată la 1949 Republica Populară Chineză. România e a treia țară din lume care a recunoscut bla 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 în 5 zile. Ham. Mulți iubiți, în 5 zile relații diplomatice la rang de ambasadă. Asta am fost de grăbiți. Nu, am avut noi încă o dată. But o să... Există o țeavă care ne leagă pe noi de... Leagă partidul ăsta unic, care ne tot mănâncă viețile de ceva ani, cu ălălalt. Uh-huh. E o țeavă subterană și pe țeava aia subterană circulă. În general, o travă. Asta e. Până nu se termină, nu se termină. Nu o să fie bine. Dacă se va termina în China, se vor termina multe. Și mult nu mai e. Adică, bine, am mai zis-o pe asta și nu vreau să înșel așteptările sau să... 1949-2022, la mulți ani China și mult la mulți ani prietenilor mei chinezi. Da. Mulți prieteni, cred că are, doamnă. Sunt, nu știu, că le scot pe bandă, Dăncilă, astealaltă, Firea, mai era și Rovana Plump acolo. Ea nu e convinsă, Rovana Plump, dacă e convinsă de ceva. Uh-huh.
Nu știu dacă firea e convinsă, asta pare convinsă. Da, da, tu vrei să știi că e la directorat, da? Știi ce mai este doamna asta? Că nu e doar la directorat acolo numită Hodrong Tronc. Prietena la Chine, la Directoratul de Securitate Cibernetică a României, ăsta ar trebui să fie un coșmar pentru cam oricine. Bine, noi care trăim în România știm că țara asta e o bășcălie. Da, da, tu nu știi ce veleități mai are doamna. Spune. Doamna este președintele Organizației de Femei din București, a PSD, fost director executiv al Institutului Social Democrat Ovidiu Șincai. Bun. Unde este și Alfred Gusenbauer, cancelarul Austriei, despre ce vorbim? Unde e Năstase, Severin, Iliescu, Gusenbauer și cu doamna Catrina. Mamă, ce combinație explozivă! La Directoratul de Securitate Cibernetică. Eu mă simt numai apărat de când au numit-o. Eu ca deținător de servere, eu sunt răsuflu ușurat, domnule. Răsuflu ușurat. Mă, eu știu de ce-s bucuroasă? Nu. Că electoratul din Sibiu a avut suficientă minte încât să nu voteze. Deci ea a candidat pentru un post de deputat la Sibiu și n-a luat. Adică acei sibieni, când au văzut, au zis fără Catrina. Și atunci guvernul compus și din PSD s-a gândit, domnule, răsăm fata fără nimic. Adică pe drumuri. Cât o să mai fie ea săraca fără bănuți. Hai să o punem acolo la Directoratul Cibernetic. Ce contează că habar n-ai pe ce lume calcă? E de-a noastră, din popor. Da. Bine, și nu e singura știre tristă asta cu directoratul ăsta. Este o știre, încă o dată, nu știu ce să spun, Căveș și cred că e de vină, că lovește de la distanță. De data asta nu lovește în clasa politică eminentă a României, nu. Sau în Borfaș, da. Nu. S-a luat de lumea academică. De data asta, Chioveși țintește de la distanță lumea academică. Adică? Dați-ne și nouă poza, vă rog, cu cumpănașul, că e... Ăsta e. Ăsta e omul. DNA l-a trimis el în judecată pe Alexandru Cumpănașu, care a fost, ea, acuzat că a mințit ca un sconx, că are studii superioare, deci, da, atunci când a fost angajat, expert IT. Într-un proiect cu fonduri, bineînțeles, europene, prejudiciu 300 de miuți. Alt impostor. Da. Ieftin și bun. Adică cum dacă tu n-ai nicio treabă cu IT-ul să te dai expert în IT? Nu, mai țineți-l un pic ca să mai... Deși poate să... Mă rog, nu vreau să fiu că... Nu, lăsați-l că așa arată lumea academică în România. După chipul și asemănarea băiatului ăstuia, al lui Marius Oprea, care era... Nu. Distribuitor de doctorate, nu Marius Oprea, doamne frește, Gabriel Oprea, distribuitorul de doctorate, bă, distribuia asta, era nașul doctoratelor din securitate. Puțin mai încolo vorbim de Gabi Oprea. Aoleu, ăsta era Gabi. Ce se întâmplă, domne, cu el? Și l-au găsit acum alții ispășitor pe tânărul ăsta, un tânăr de succes, vă rog, mai dați-l o dată, că e un tânăr de succes. Era Promitea. Cumpănașii mei, când urla la televizor și vrea candidatura la președinție. Nu urla, răgnea. Timp de, dar tu ai început. Cum faci să răgnești 20 de minute din mașină fără să emiți, fără țintă? Mă, tu ești gelos, pentru că niciodată astea, YouTube-urile noastre nu o să atingă niciodată vizionările pe care le au YouTube-urile lui Cumpănașu. Vântul. Da, ești atât de invidios și ale lui Vântul și ale doamnei Dana Budeanu. Ești atât de invidios. Rost pe tu l-ai, doamne. Adevărul e că stau alături de un invidios și n-am aflat. Adevărul că dacă s-ar înghesui românii să mă vadă, ar trebui să mă opresc. Că înseamnă că n-ar mai trebui să fac asta. Corect. În orice caz, până la data întocmirii rechizitoriului, cred că ne spune dar nu mai știu, bulă, dar nu cred că e bulă. Să-ți așezi la valiera. Să-mi așez la valiera, tehnică, până la data întocmirii rechizitoriului, părâtul Cumpănașu a fost votat de 141.316 persoane. Da. Da? Mai frumos este că Ministerul Dezvoltării Regionale nu a comunicat dacă se constituie parte civilă în procesul penal, conform unei declarații a DNA.
Păi frații să țin între ei. Alo? El este declarat membru al masoneriei, scrie în declarația lui de interese. Alo, cetățeni, mai dați-ne-l o dată, pe mine mă fascinează acest. Ce minunată e marea noastră lojă când găzduiește astfel de oameni. Domnul Bălănescu, cum l-aș primi, domnule? Îmi pare rău că vi-l bag pe gât pe acest om, dar cred că trebuie să ne uităm foarte bine și să analizăm cât de ridicolă poate fi uneori impostura. Omul ăsta, avea liceu în fața casei, bănesc că l-are. Are liceu, toată lumea are. Nu știu. Am înțeles că are studii, dar nu în domeniul IT, are alt fel de studii, nu știu de care. Nu. Dar e bine, am mințit că are studii superioare. A, înseamnă că n-are deloc, și mai grav. Măi, dar da, eu cred că, să știți că mari inventatori, dar ce, Tesla avea studii superioare? Despre asta e Nikola vorba. Nicola Tesla. Păi poți cum să stai fără studii superioare, să fii autodidact cât vrei. Dar nu iei bani de la stat, da? Nu iei bani europeni. Citești până nu mai poți și te declari expert cât dorești. Și inventezi și tu la ceva. La tine în firmă. Inventezi. La tine acasă. Nu la stat și nu pe bani europeni. Da? Inventezi și nu inventezi minciuni. Inventezi lucruri bune pentru umanitate. Dacă... În orice caz... Eu cred că este o nouă încercare a Codruței Căveș și să zdrobească lumea academică română, care de-abia se înfiripă după 30 de ani de impostură și minciună. Îmi pare rău. Dragul meu, Adrian Struza, tu uiți că Ministerul de Interne i-a pus la dispoziție un sediu Ministerului de Interne pentru organizația domniei sale de 2 lei și 15 bani bătuți pe muche. Da? Și eu nu uit că am prins niște talk show-uri cu el pe vremea când nu eram pe lista neagră a televiziunilor și stăteam în aceeași zonă, stă prin... Nu vrem așa. Să dăm amănunte. Și când ne trimitea mașina să ne ia, îl lua întâi pe domnul și după aia venea să mă ia pe mine și era foarte... Le știa pe toate. Nu vă lua pe amândoi odată să nu vă contaminați. Nu, păi asta e... Oricum făceam drumul până la realitatea împreună și... Auzeam opiniile când avea chef să vorbească, să coboare de înălțimea domniei sale princiare la pământeni ca mine. Dar omul ăsta... Ți-ai scris asta în CV? Cam călătorit în același cu domnul, vagon. N-am scris-o, uite, am omis. Păcat. Dar să știi că oamenii care sunt adevărați n-au nevoie de CV, că te recomandă faptele. Ce să mai vorbim? Domnul ăsta a făcut prime time la televiziune ani de zile. Da. Care l-au întreținut și e un fâls, e un balon în care dacă ai băgat un ac, pocnește și se face într-o stă de bucăți. Tu știi că făcea interviuri cu ambasadori? Da, făcea emisiunea de gen pașaport diplomatic pentru Realitatea TV, ce face Cristina Cileacu acum la pentru Digi. Tu îți dai seama ce... Și într-o perioadă pentru antene. Dacă vreun dintre noi e în stare să cuprindă cu mintea impostura care are loc în țara. Că-ți inviți ambasadorii în platou și tu ești cine ești? De capul nostru. Da. Mă, tu inviți, dar ei de ce vin? Păi ei presupun probabil că n-avem atâta impostură. Dar știi, m-am liniștit. De când și ministrul de interne al Austriei este acuzat de plagiat în doctoratul domniei ți-a sale. Plăcut asta. Se pare că... Recunoaște că ți-a plăcut. Dar mi-a plăcut. Adică... Te-ai simțit... Răzbunat, da, am spus așa, ministrul apărării din Germania, ministrul de interne din Austria, deci au și alții faliților, nu numai noi ne jucăm de a, uite, doctoratul nu e doctoratul, dar la noi este o industrie, asta e nenorocirea. Și spre deosebire de Germania, unde omul ăla a demisionat imediat, și Austria, unde probabil că tot acolo se va ajunge la fine de anchetă, la noi nu se pedepsesc, ci se premiază. Păi, da, impostorii. Nu așa trebuie. Nu. Asta e. Da, în orice caz, e bine. E de bine. Dar nu vrei să vorbim și despre domnul Oprea? Hai! Domnul Oprea. Ai curaj? Da, am curaj să mă iau de domnul Oprea, pentru că domnul Oprea este protejat de G4 Media într-o anchetă altfel admirabilă. Despre investiția de la, marea investiție de 2 miliarde de imobiliare de la Cluj, da? Acolo e o listă întreagă de asociați care au pus umărul să facă o poveste. Și e doar enumerat la capitolul penal domnul Gabriel Oprea, el și alții, fără să ne povestească cineva. Poate nu e așa de semnificativ. Ai mă laș. Da? Adică ce, unul e mai acționat decât altul? N-am înțeles. Eu știu, îți dai seama că bag bățul prin gard acum. Vine, bagă bățul prin gard. Deci cum vă sună dumneavoastră un consorțiu care va face un proiect la Cluj? Stă mintea în loc.
Știi? Stai așa și te uiți și nu-ți vine a crede. Marți la Cluj s-a lansat un proiect imobiliar a cărei valoare este estimată la 2 miliarde de euro. Așa. Și în acest proiect imobiliar, mega cartier de 10.000 de locuințe, situat alături de Iulus Mall, sunt acționari următori. Stați bine pe scaune acasă, da? Maricel Păcuraru, șef la Realitatea, patron la Realitatea TV. Miron Mitrea. Îl știm, fost ministru al transporturilor, tra-la-la-la-la-la. Ambii au fost arestați, eliberați, penali și așa mai departe. Și au făcut, și au plătit datoria către... Așa cred ei. Bobby Păunescu, da. Fiul patronului de la B1 TV, foarte iubitor de aur. De aur, și de domnul Rusia, Simil. De China. De Rusia, de China și de cine mai vrei. Cosmin Gușă. Nu mai discutăm, numai cine nu vrea. Marele geostrateg. Da, cel care lurește... urăște tot ce înseamnă Ucraina, da? Și pe Zelenski în mod special și iubește foarte mult pe Putin, e normal, a făcut carieră, ne-a cu condus judo. Toți mari lideri la Putin în capitală, a negociat, a vrut să ia ștezaurul, dragă, era atât de bine intenționat. Dar n-am putut să le ridice de jos. Bineînțeles că n-am putut să, nici măcar să vorbească despre el oficial, a vorbit românilor, că dă bine să le spui tâmpiților din România cum ne consideră el pe noi. Noi nu suntem tâmpiți, dar el așa ne crede. Despre cum o să recuperezi tu tezaurul când de fapt nu ridici un deget. El și doamna Lavinia, cum o chema, partenera dumnealui de partid? Șandru, așa. Cosmin Gușă e urmat în acționariat, în consorțiu, da, de Gabriel Oprea. Gabriel Oprea. Da, da, el e cu asta, cu siguranța națională. Ai mă, lași, deci aici G4 Media ne spune ce boacă ne-a făcut Marcel Păcuraru, ce boacă ne-a făcut Mitra, Gabriel Oprea nu ce boacă ne-a făcut Gușă, ce boacă ne-a făcut Adrian Alexandrov, și care Gabriel Oprea, e soțul Udrea. Voia dumneavoastră, ultimul pe listă. Ce boacă ne-a făcut Gurzău, care e finul Udrea, dar despre el, în afară că e enumerat printre acționari, nu suflă o vorbă. El n-a avut, domnule, nicio, cazul Gigi nu l-am visat noi. N-a existat. E vorba de cazul Gigină. Și cum multe ajunge, altele. Cum școala doctorală. Cum ajunge bodyguardul lui Miron Cosma. Exact. Într-un proiect de 2 miliarde la Cluj. Uh-huh. Și cum ajunge fulminant ca un arc peste timp. Ăsta a deținut poziții importante în statul ăsta de jalnici. Și ăsta era dispensor de doctorate. Era naș de oameni care vreau să pună botul la fabrica de doctorate. Cum poți să conduci școala doctorală? Deci eu cad din picioare când am chestia asta. Școala doctorală românească în materie de informații, ăla, condusă de Gabriel Oprea. Deci mă depășește. Deci nu o să înțeleg niciodată. Omul ăsta nu știe să lege niște cuvinte. Vorbește foarte greu. Cred că mai nu că n-am avea și un premier acum care vorbește foarte greu. Eu dacă aud o frază de 40 de cuvinte distincte, o frază. Da, spusă liber, că de citit le citesc. Spusă și liber, unul și altul. Fără nimic în ureche. Na. Eu îi cad la picioare. Da, bun. Deci, de pildă, uite, de aia ești iarăși un ingrat. 10 strofe din Eminescu. Există un domn în România care se numește, îl cunoști foarte bine, Ponta. Victor Ponta. Domnul Ponta, știi de ce e fan George Simion, pe care promite să-l ajute cu expertiza lui consacrată? Uh-huh. Pentru că vorbește liber, spre deosebire de alții care citesc. Da? Problema nu e că vorbește liber domnul Ponta. Nu ne spune domnul Ponta ce vorbește liber domnul George Simion, dar asta este deja altă discuție. Problema și ăștia de să cred Napoleon pe la Obrejia vorbesc liber. Uh-huh. Vorbesc liber, că nu vorbesc de pe foi. Corect. Deci, în orice caz, asta nu e o calitate. Problema e ce vorbești liber. E, și aici. Dar eu cred că, măi, poate că e afinitatea asta pe linia dintre cei doi oameni, mari oameni de partid. Mie mi se pare abracadabran. Deci, Adrian, acest cartier numit Transilvania Smart City, cartier de lux, pe care vrea să-l construiască Elena Udrea și partenerul ei, Andrei Alexandru. Să țin minte Andrei cuvintele Alexandru. Astea Smart City. Așa. Da? Vă rog, eu revin cu Smart City. Așa. Ăsta, că e foarte interesant. Dar știi ce ne spune, cum îl face doamna Udrea și soțul doamnei Udrea, domnul Alexandrov și toți băieții ăștia pe care nu știu cum i-a cules?
Dom'le, cu cumpărături cu drone și telegondolă spre aeroport. Încă o dată, reține cuvintele astea, Smart City, că Smart vorbim, City. Vorbim mai încolo de ele, așa. Cam pe la 45. Așa. Le-am reținut. Dar de ce, de ce vorbește, de unde a plecat toată discuția în G4 Media și pentru asta trebuie să-i felicit? Pentru că la lansare sunt singurii care au scris din presa românească. Uh-huh. Restul lumii a dormit. La lansare a fost prezent Adrian Zuckerman, fostul ambasador al Statelor Unite la București. Până în 2021. Și acest domn a fost prezentat la lansare ca fiind avocatul proiectului, mai ales că el, după ce a plecat din postul de ambasador, s-a angajat la a treia firmă de avocatură din toată lumea, un gigant american, pe care pretinde că îl reprezintă în Europa. Și acolo a fost prezentat ca fiind avocatul proiectului și omul care va face toate diligențele pentru proiectul acesta internațional, super proiect, că 2 miliarde n-ai, banii nu sunt ai acționarilor, banii vor fi ai unor fonduri pe care le atrage nu știu cine, probabil că Zuckerman, habar n-am. Dar Zuckerman după aceea revine și spune că indiferent ce s-a spus acolo când el n-a protestat, că el știe română, nu poate să spună că n-a înțeles sau că i s-a tradus prost. E vorbitor de română. Și a auzit când a fost prezentat pe scenă la lansare ca fiind avocatul proiectului, mm-hmm. N-a zis nici că nu sunt, da? A vorbit, a felicitat organizatorii, a spus și onorat e că se întâmplă asta e acolo. E onorat că e lângă Gabi Oprea. Da, e onorat că e lângă Gabi Oprea, da. Lângă Gușă, lângă toată gașca. Eu n-am avut bani de benzină, că m-aș fi dus și eu să fiu onorat. Numai Udrea lipsea că era închisă, în rest era toată lumea. Da? Despre asta vorbim. Era reținută. Și are tupeu, deci pe mine asta mă îngrijorează. Apropo, ăsta e un domn român, da? Vorbitor de română, numit de Trump la București. Cât poți să fii de tupeist să minți că după ce acolo auzi cu urechile tale că ești prezentat drept avocatul proiectului, să dai comunicat după aia că nu ești. Indiferent ce au spus alții, el nu e. Știi ce mi s-a părut? Mi s-a părut că ne-a aruncat cu praf în ochi. Da? Cât să-i închidem. Să ne oblige să-i închidem. Lunga lista ambasadorilor americani care se implică în tot felul de rahaturi. Da, da, toată lumea când vine în România s-a apucat de afaceri. Cu tot felul de borfași. Sau când își termină mandatul, s-a apucat de afaceri. Sau când își termină mandatul, da. Ca în cazul fondului proprietate. A, nu mai vorbim de fond, ce face zilele astea. Fondul a vândut accelerat în ofertă de 2 ore jumate de la anunț. Ah, au fost și cumpărate toate acțiunile de la OMV pe care le mai avea. Și, și cu discount. 7% discount. Adică despre ce vorbi? Pe ce banii contează? Iubirea contează, Nicoleta Savin. Măcar atâta trebuie să știm. Cum vorbea, suntem și noi oameni care nimic nu știu, am îmbătrânit degeaba. Am iubit, am luat-o peste ochi la viața noastră. Iubirea contează, nu banii. Da, dacă ai pe cine iubi. Nu? Dacă nu, iubești banii și atunci îi combini și pe unii și pe alții. Exact. În țara românească, atâta impostură există încât constat și cu asta închei discuția că n-a existat un tip care să vină de afară să nu se contamineze de România. De câte ori au venit multinaționale la începutul anilor 90 eram fericită și spuneam ori se impună și la noi niște reguli, va exista și la noi un tip de procedură, da. Care până acum nu exista și se va impune aiurea. Toți s-au contaminat. Absolut toți vin în România cu principii și rămân fără ele și, în foarte scurt. Și devin dansatoare la bară. Așa, și după aceea... La bara istoriei. Dintr-o pognitură de deget... Poet azi. Se lasă contaminați de băieți, de fetițe, de ce mai avem noi prin societate și e de bine. E atât de bine încât țara s-a ajuns pe butuci, da? Mi-aduc aminte de baroneasa Nicholson, dacă ți-amintești, care l-a vizitat în închisoare pe Adrian Năstase. Are ceva cu are un dinte împotriva. Nu pot să tac despre... De câte ori se aude de oameni care vin în România și se fac... Nu pot să nu dau pe doamna asta de exemplu. Se umplu de... Știi de ce? Pentru că doamna asta nu s-a apărat niciodată de acuzația că unul a primit un cont, un card fără limită de sumă. Adică putea să-și cumpere ce dorea. De la niște băieți care au nevoie de bunăvoința doamnei Nicholson, că la început a fost foarte critică și acidă cu România și după asta a devenit numai lapte și miere. Păi să duci să-l cauți pe Adrian Năstase în închisoare, trebuie să-l iubești mult. Și e de mirare pentru că Adrian Năstase are o vârstă, ori acest serviciu care i-a dat cardul i-a
dați și bodyguards frumoși, deștepți, de vreme acasă, înalți ca Bradu. Și stufoși ca Sulița. Și doamna a fost foarte sensibilă. Și a ajuns la concluzia că România este o țară minunată, că în orfelinatele noastre e de trăit, că țara noastră nu-i de părăsit și așa mai departe. Asta e. Deci, Adrian Zuckerman este ultimul pe lista celor care cred că suntem tâmpiți cu toții. Au călcat în maro. Să-i spună lui Mutu că el n-a înțeles de ce s-a dus acolo și ce a crezut lumea despre el. Au venit americani în proiect. Băgați bani fraierilor, că uite, avem ambasadorul american aici. Omul lui Trump. Asta e țara românescă. Îl băgaseră pe Broidi pe aici. Oh, da. Știi? Bă, da. Mai făceți-vă și teme. Dar nu, e pentru că noi suntem așa un fel de... Și pe Broidi, dar mi-aduc aminte bravo, că la. De nici, deci la ăsta era fondul proprietatea, a fost, ăsta e aici, dar la fondul proprietatea și la Astra, da, asigurări, la firma lui Adamescu, a fost Gittenstein, fostul ambasador american. La el făceam eu așa o aluzie, o iluzie. O, ca să lasă cu aluzii, o zic pe față ca telespectatorii, publicul să știe. De asta Adamescu a fost apărat de diverși din America. Prin intermediul acestui domn ambasador, care a mâncat ani de zile bani buni de la Astra, de la România Liberă, și de la domnul Adamescu, și senior și junior, după care s-a dus bine mersi la fondul proprietatea. Iar a plecat și de acolo pentru că tocmai cel anumit domnul... Statele Unite ale Americii l-au numit ambasadorul Statelor Unite în Europa. Știi? Adică este de capo del tutti capi. Da? Domnul Biden a crezut că alt ambasador mai bun nu-l găsește decât pe dumnealui. Nu, e pe lobby America. E pe, toată lumea e pe lobby, dar noi nu avem o lege a lobby-ului, Adrian. Să faci lobby unde vrei, dar nu România. Sau reglementează, pentru că România este lobby, infracțiune faci lobby. Faci lobby cu Gabriel Uprea, Uprea poți da, să faci la lobby. Braț poți să faci lobby. Faci apropo, instanța a anulat din nou mandatul de aducere a domnului Adamescu. Hai că nu-mi vine să cred. Instanța românească de care a fost acuzat Adamescu, aceeași instanță, acuzată că a fost mituită de el. Adică e ca în filmele cu proști, mulți. Bun. Da. Părerea mea că asta e tema piesei pe care o... Bun, dar apropo, că tot s-a ridicat MCV-ul. Uite, domne, aici cum e. Asta e tema piesei care o să ne rupă puțin oasele și care se cheamă așa. Vreți să vedeți cum arată o lume fără principii? Da? Uitați-vă aici. Fără morală care este născută din compasiunea zeilor pentru oameni, vreți? Da? Uite, ia-o pe asta. Și descurcați-o dacă puteți. Puteți? Nu. Bine. Da. Bun. Deci am vorbit de steaua activității de hacking sau anti-hacking numită Manuela Catrina, această white hat a României. Să facă minuni, sunt convins. Eu ți-am spus, o să se bată serviciile pe ea să ne ia și o să rămânem fără așa o valoare. Se vor bătea pe dânsa numai dacă sunt foarte curajoși. Există știri despre acest... Măi, Mihai Andrei, Dracea sau Drăcea? A, Drăcea. Drăcea sau Drăcea? Că Drăcea. Nu știu cum să spun. Drăcea, îți spun eu că l-am căutat, m-am documentat despre domnul Drăcea. Am vrut să nu vină... Ce e cu omul ăsta? De ce un fugarul Rizea, care stă în Moldova și care, uite, că tot stă acolo, nu? Stă, nu știm de ce stă. Fugarul Rizea, recunoscut în cartea Spovedania lui Rizea, a recunoscut că a fost ofițer acoperit al SRI. Este primul om care recunoaște chestia asta. Întrebarea e așa. Noi le dăm moldovenilor electricitate la niște prețuri de jaf, cum e pe aici. Știi? La niște prețuri foarte mari. Da. Că în interviu, ministrul de la ei spune că de asta nu ia de la noi. Da, și preferă să facă cu transnistrenii, cu suveica rusă, nu? Bun, ok. Dar le dăm și noi ceva acolo, știi? Facem un gest de bunăvoință, dar nu le dau. Nu-l cerem? Că de aici e problema. De ce nu-l cerem? Pentru că cetățenie moldovenească. De ce nu-l cerem mai apăsat pe Rizea? Pentru că nu vrea nimeni să-l ceară, că tot l-am expuzat și la Polul Nord, între pinguini.
Și bine, dacă eu am văzut ce vrea să conțină volumul 2. Deci a făcut un soi de avanpremieră la volumul 2 pe care îl scrie. Încă o dată, noi ne vedem cu Maia Sandu, ne pupăm, ne așa, toată, foarte bine, înfrățirea. Păi mai ce să spună, luați-mi pe riza după cap, dacă noi nu cerem, despre ce vorbești aici? Dați-mi și nouă pe riza. Domnul Claus Iohannis, ați vorbit și numai... Nu l-a cerut nimeni, înțelegi? Dați-mi și nouă pe băiatul ăla. De ce nu vrem? Deci, pentru că nu-l vrea nimeni, pentru că... Ce bășcălie. Pentru că a lucrat cu multă lume în România și știe multe despre toți. Ce rost mai are presa în cazul ăsta? Păi nu, e așa, ca să ne aflăm în treabă. Că presa are rostul presei să semnaleze niște lucruri și statul să se facă măcar că se întâmplă ceva, pe când ăștia... Nu, da. Nici nu știu dacă... Cred adică, că las după anul nou, că e complicat cazul. Deci, la miza... Realitatea TV are o campanie împotriva lui Grindeanu. Păi vor de la el. Stai puțin, nu contează. Oricare ar fi ministru, ar fi atacat. De ce? La momentul ăsta, găștile care țin Lomprestul sunt aproape egale. 34 la 33 ceva de gașca lui Drăcea. Da, gașca lui Drăcea, gașca care lui... o să spunem cine este, și gașca Maricel. Lui Maricel Păcurar. Cine ia 10% care sunt acum la aeroportul București, aflată în subordinea ministrului transporturilor, oricare ar fi acela, câștigă majoritatea. Da? Și câștigând majoritatea, își impune punctul de vedere în Romprest, care e o mare misă. Pentru că acolo, pe lângă domnul Drăcea, care e născut și studiat la Moscova... Măi! Așa, dar nu spune nimeni cine-i taică, că de n-aș la Moscova așa... Ca prost. Din greșeală. Trebuie să vii dracului cu cineva acolo dacă tot te cheamă Drăcea, nu? Așa. Deci te naști și studiezi la Moscova și apari și faci în țara românească, întâi ești regele medicamentelor și acum te faci regele gunoilor. Dar trebuie să te facă cineva regele gunoilor, pentru că e miză mare pe Romprest. La Romprest, înainte, a fost Caius Dobrescu, ăla de stă pe, bine mersi, pe unde stă el, pe Monaco, de milionarul fără echip. Așa. După aceea a fost Radu Budeanu, pe care îl știm cu toții cine și ce este Radu Budeanu. Și Păcurariu. Și la un moment dat, Dobrescu și cu Budeanu, nu se știe prin ce misterii, au vândut lui Drăcea. Și așa au ajuns să fie aproape de același stadiu. I-a convins. Păi, l-a convins cineva acolo, 10%, mai are și băiatul Măgureanu, Virgil Măgureanu, defunctul băiat al lui Virgil Măgureanu, că a murit de COVID. Dar avea. Nu știam asta. A murit de COVID. Cred că de la știne știam, dar uite da, că... A murit băiatul de COVID, mai are fata. Așa. Și acolo era un serviciu, de fapt, ca să spunem foarte clar de unde are Dobrescu, de unde are Marcel Păcuraru, de fapt. Marcel Păcuraru are de la Walter Florian, dacă ne mai amintim. Care a murit și el, sărac. Care a murit și el după ce ni l-a extradat din Dubai. Pentru el ni l-au dat înapoi. Pentru el s-a putut că a fost cerut. A fost cerut ca să fie convins să renunțe la participația de la Romprest, care e importantă. Ca firma de care se bate cu gunoaiele, mai ales al doamnei Clotilde Armand. Firme, da? Dacă ai firme importante sau participație, nu poți să... Că vin băieții la tine și zic, hai! Oricum, domnul Walter Florian și-a schimbat numele pentru că avea și ceva cazier și făcuse speculă cu butelii pe vremea lui Ceașcă și știau americanii cine este și... Ca să nu se mai știe cine, vroia un contract la Cogălnicianu, la baza de la Cogălnicianu și CV-ul lui era absolut pătat. Da, cum să spun, descurajator pentru americani, să fiu civilizat. Și atunci a găsit de cuvință să schimbe numele, că dă bine să te cheme Walter Florian, sună altfel. Și acolo, în troaca asta în care toți securiștii se bat ca să ne cumpere, să ne ducă gunoaiele și nu le duc, București arată așa cum arată, pentru că ei se bat între ei și se bat îngrozitor. Și dacă Clotilde Armand, nu sunt un fan Clotid, dar tura asta a căzut victimă clară în mușuroiul ăsta de viespi. Da? Evident. Și i-a deranjat. Ei au o bătălie cruntă pe supremație. Cine acolo face cărțile, că Romprestu nu are contracte doar la București. Să ne înțelegem. Are contracte și în alte orașe din țară. S-a întins și afară. Și cine poate să contabilizeze gunoiul? E atât de frumos. Deci la câini abandonați se fac bani mulți, pentru că spui că i-ai vaccinat. Dar cine găsește câinii să-i caute dacă sunt sau nu vaccinați? Așa și cu gunoaiele. Cine știe cât gunoi se aruncă
într-un loc. Una dintre cele mai avantajoase afaceri pe care se pot, prin care se pot îmbogăți oamenii, bineînțeles cine, care oameni, seguriștii. Iar nu, domnul Drăcea, domnul Drăcea care, să ne înțelegem... Mafia italiană e acolo, nu în România, ci în... Bun, mafia italiană a pătruns și a lucrat cu cea românească, n-a lucrat cu tine, Adrian Sturza. Da. Pentru că domnul Drăcea, acest născut la Moscova, e, spune lumea că e ținut în brațe, nu se știe de cine. Pare se pare că de domnul Ciocârlan, generalul Ciocârlan de la SRI, dar ți-i spun că și cam seamănă ca fizic, dacă te uiți la el, de domnul Coldea. Apropo, la Rompre este și fratele domnului Coldea, care și el un frate, ce doamne ea, sau nu frate, văr, pardon, mint, îl ridică în funcție. Ceva nu e în regulă în România, da. Eu așa cred. Și ei nu se decid dacă e la domnul Ciocârlan sau dacă e la domnul Coldea, dar și dacă e la unul și dacă e la altul, e aceeași, același drac. Mai contează. Când te cheamă Drăcea. Așadar, acum, de dimineață la prânz și seara, Ancuț Alexandrescu e dejun la Realitatea TV. Dă cu Barda în Grindeanu. Păi nu, dă cu Barda în Grindeanu după ce aceeași televiziune a linșat-o pe Clotilde Armand. Acolo s-a visat tot ce s-a spus despre Clotilde. E vreo problemă. Care, vorba aceea, nu s-a speriat spre cinstea ei. Alții ar fi intrat sub pat mult mai repede. Interesant e că românii se uită la asta și dau acolo în galerie, știi? Fără să înțeleagă că sunt... Da, românii se uită la efect. Românii spun, e București mizerabil, e vina lui Clotilde. Ne-a promis altceva. Nu spun, au tot interesul. Păi nu ridică gunoiul să o pună, să scape de ea de acolo, să creeze nemulțumirea bucureștenilor, să-i facă să iasă la meeting, să-i facă să creadă că este vina ei. Dacă cu așa băieți în acționariatul Romprest, pe care i-am spus cineva și închipuie că Clotilde, știi cum e asta? Cum am spus că Clotilde l-a furat pe Tudorache în primăria lui. Adică ea era outsider venită să-l dea jos și ea putea să pătrundă și să fure și să facă ce vrea cu voturile. Și, să le și lumea crede asta. Am auzit asta câtă de la un lume pe stradă. Câtă lume a crezut. Acum, eu te întreb, când tu... Tudorache diamante. Când era tu aspiri victim la o instituție, aspiri la ea, dar nu... Îmi spui mie, electorat, credul, că tu ai furat pe ăla de-a găzduit alegerile, l-a organizat. Și toată lumea din primărie era la ordinele lui și camerele ale lui și totul era al lui acolo. Și vine Clotilde și îl fură. E de noaptea minții, așa și cu Romprestul. Și atunci ce se poate face? Vorba lui Lenin, ce-i de făcut? Pentru că există democrație care ar trebui să se bazeze pe oarecare discernământ al populației. Mă, care nu e. Pentru că cine le-a educat populația? Mă duc la Adrian Sârbu. Da? Când n-ai avut televiziuni care să te îmbelizeze, precum cea lui Ghiță, ai avut televiziuni, da, care să-ți dea manele. Pupilul pe post de... lui Brucan. Exact. Ăsta, pro-occidentalul Sârbu. Pro-occidentalul Sârbu, care nu mai poate... Pupilul celui care înfiera toată inteligenția română de la tribună. Asta până i s-a făcut dosar penal. După aia a intrat în varianta de la braț la braț cu domnul Voiculescu. E tot acolo. Adică el are ale finuți unde îl găsim pe minunatul domn Cristoiu toată ziua cu minunatul domn Tucă, la da? Tucă Show? Da, al cui e? Al mamei? Da, e o defilare de... Că la un moment dat au plecat și că s-au certat cu Sârbu și sunt ei independenți, e altă poveste. Nu. Și stăm, vorbim în emisiunile astea și batem câmpii, de fapt. Eu nu bat pentru câmpii. Pentru că nu vorbim de un mare eveniment cultural care a avut loc la Gaudeamus. Da. Sâmbătă, cred că era. Da, sâmbătă. scuze, să nu sărim peste asta. Eu nu știu, și tu ai mai terminat și litere. Hai că eu sunt inginer, ăștia sunt varză, dar tu, bine. De la tine mă așteptam totuși. Uite, sunt... Mare eveniment cultural. Ingrată. Care a beneficiat de... Am uitat să vorbim despre asta. O carte scrisă de Kennedy, pe care, nu, ceva cu statul... cu vaccinarea care ne strânge de gât. Mă rog, nici dacă povești. Contează, pentru că a fost un pretext ca acolo... Dar a beneficiat această lansare de carte. N-am nicio treabă cu Kennedy și cred că scomis că ce scrie pe cartea aia e bullshit. Adevărat. Nu. Cred că e o poveste cu vaccinul. Nu vorbim despre care vaccin. Nu e ăla de poliomielită. Vă lăsăm să ghiciți. Dar a beneficiat acest eveniment de prezența... Domnului Călin Georgescu. Exact, și eu care l-am văzut, nu vorbesc despre el. Spre rușinea mea. Ingrată. Spre rușinea mea, care a vorbit 2 minute. Spun un lucru foarte recumiez, din astea fără subiect și predicat. Dar a îndemnat românii să se răzvrătească. O singură frază a fost, răzvrătiți-vă.
ce să facă românii? Să se răzvrătească. Erau niște domni, erau o masă ca la un prezidiu de partid din ăla prăfuit, cu 10 persoane acolo și fiecare lua cuvântul. În mijloc stătea domnul Georgescu, îmbrăcat ca de obicei în cărămiziu. Și după ce, cine o fi vorbit înainte, habar n-am, că noi am ajuns să cumva târziu, dar l-am auzit pe domnul Georgescu și după aia am auzit o doamnă, nu vedea că de urechilor, care îi mulțumea pentru cuvântul lui plin de substanță și soluții. Păi nu avusese nicio soluție, în afară de faptul că îndemna românii să se răzvrătească, domnul Georgescu n-a avut nicio soluție. Este un fel de Horia Cloșca și Crișan. 3-1. Nu. Dar nereușit, pentru că nu prea ai cum să te răzvrătești împotriva acestei mașinării. Una la mână, a doua la mână, ar merge un exemplu personal aici, de genul ăstuia, cu aruncat un lacuri înghețate în Austria, știi? Să vedem un pic de fibră. Mă, nu știu, să acaparezi sala Titulescu de la târg, când până și editura... eu știu, Humanitas a trebuit să mulțumească cu un spațiu restrâns și cu gălăgia din târg. Domnii au avut sală închiriată, 300 de persoane, jumate erau din masonerie acolo prezenți, am mobilizați unul lângă altul, au aplaudat. O estimare a ta, că nu i-am numărat, da, așa părea. Așa am estimat eu, că au fost 300 de persoane, da? Și oamenii ăștia... a venit să-l vadă pe marele Călin Georgescu, da? Nu știi, nu, asta n-aș vrea. Dar pe cine au venit să-l vadă? Măi, e o carte interesantă care vorbește despre ce s-a întâmplat în timpul acestei... Și tu crezi că au venit pentru carte? Moli. Adrian. Zici? Eu mă alint acum. Bineînțeles că te alinți. Încerc să mă mint, încerc deci să mă injectez. Deci eu n-am nimic cu cartea, nici n-am citit-o, nici nu pot să fac să emit o apreciere despre ceva ce nu cunosc. Să injectez o travă a minunii. Dar te asigur că nu minciunii. Pentru Kennedy s-au dus ei acolo. S-au dus pentru domnul Călin Georgescu. Cu siguranță. Și domnul Călin Georgescu le-a spus, revoltați-vă. Și atunci mașina de aplauze a intrat în funcție. Nici măcar. Câțiva care erau, trebuiau să aplaude. Până nu se vor lumina mințile românilor, nu se va întâmpla nimic bun. Păi nu, dar dacă te gândești că tot la acest târg s-a lansat și minunata carte a domnului Daniel Morar, care cu ce spune acolo se situează și el în afara legii și e bun de cercetat. Da, pune-mi pariu, îți țiră suflarea până îl umflă cineva? A, nu mi-o țin, că nu va fi luat niciodată. Și în vacanța de Crăciun voi avea timp să mă uit și eu pe cartea aceea. Să vedem că, știi, spune o istorie subiectivă a justiției, dar dacă tot o faci subiectiv, spune despre tot. Nu, 3/4 de carte e din ce știe el din justiție, din cazurile pe care le-a avut, dar justiția românească nu se rezumă la cazurile lui Daniel Morar din carieră. Niciun caz. E și 4-7, eu mă gândesc, da, să vorbim despre ce sintagma aia. Smart City. Smart City? Smart City. Smart City. Smart City. Au fost și pe la București niște evenimente de-astea cu, da, legate de Smart City. Pe mine m-au interesat. L-am observat acolo pe băiatul ăsta care a fost la sectorul 3. Negoiță? Negoiță. Negoiță, Negoiță Robert. Simpaticul Negoiță. PSD-ul cel simpatic. Domnul Negoiță? Alunecos, un pic fișii, așa. Nu știa, se ocupă cu primăria asta sau... Nu avem timp de investigație. Cred că vorbesc 3 ore despre istoricul Negoiță. Bun, ăsta se ducea pe la smart city-urile astea și mă gândeam, băi, foarte interesant. Păi, au tot fel de oameni care se vehiculau și vorbeau limbaj din ăsta corporatist, din care nu puteai să scoți nici măcar o știre de 2 paragrafe și toate erau hunky, de toate erau minunate. Colegul meu, Joshua Philip, mult mai cunoscut decât mine, da, de la New York, da, are o investigație în care găsește el că Forumul Economic Mondial s-a apucat împreună cu un guvern local al unui oraș olandez să implementeze o infrastructură de tip Smart City. Și ca să înțeleagă lumea cam cum vine treaba asta, închipuiți-vă că au vorbit ani în șir, ne intoxicau cu Internet of Things. Asta Internet of Things, asta ar fi trebuit să fie ceva de genul frigiderul tău știe ce produse bași tu în el, cât le ții, când le mănânci, când le arunci, în ce perioada anului bei lapte, în ce perioada anului mănânci fasolea, da? Când tragi apa, când nu o tragi,
Dacă faci pipi în chiuvetă ca un porc, da asta. Păi ce? E frigider, ce treabă are chiuveta cu frigiderul? Nu, că era vorba și de chiuvetă, și de frigider, și de contorul de electricitate, și de laptop. Smart City? Și de... Nu, stai un pic, ăsta e Internet of Things, că da. O iau și o duc, mă pic, știu ce vorbesc, nu bat câmpii, chiar dă tot. Când îți încălzești ceainicul și cât și ce bei, da? Uh-huh. De-astea. Bun. De aici până la implementarea, de, până la înghițirea sau până la administrarea de traductori, pe care nu, despre care nu o să știi că sunt traductori, pentru că le, îi halești odată cu mâncare, nu mai decât un pas, da? Despre asta a vorbit altă dată. Yuval Harari, sau da, Harari, da, ceva în genul ăsta. Bun. Harari, da. Acest mesia al zeului transumanismului, cred că ar putea. Da, cred că e un soi de influencer al lui Klaus Schwab. El oricum e un apostol al lui, da? Bun. Deci, World Economic Fund, împreună cu Forum, împreună cu băieții ăștia, ce înseamnă Smart City? Închipuiți-vă că sunteți într-o casă, stați într-o casă inteligentă, smart, da? Mm-hmm. Unde toate lucrurile se leagă la internet și varsă date undeva. Unde? Băi, nu e treaba ta. Da? Până la urmă ce? Ai, ai ceva de ascuns? Nu. Păi lasă, domnule, să verse. Evident că partea bună este că sunt niște optimizări care se fac, da? Nu știu, curent, găsești. Deci sunt niște optimizări, e clar. Partea proastă este exact asta. Unde se strâng datele? Și de ce? Și cum, pe mine cu ce mă încălzește? Că de plătit o să le plătesc tot eu. Acum gândește că iei chestia asta, casa asta, smart, în care vrei să stai sau nu, e treaba ta. Dar o să stai, că nu o să ai încotro. Și o ridici la nivel de oraș. Și zice așa. O să știm ce? Traficul, orele și zici, bă, bună treabă și o să lungiți timpii la stop. Excelent. Votez. Nu, stai. Traficul de pedestru, da? Consumul, tot felul de lucruri, pe unde te duci, de ce te duci, cu cine. Și la există această... Mașina din gară, la ce oră ai adus-o înapoi? La ce oră o scoți, la ce oră o bagi? Pe unde a staționat? Există această companie pe care a descoperit-o Joshua, care nu știe dacă e legată de... Dar implementează. Face niște cutii și le pune pe stâlpi. Uh-huh. Evident că e vorba de 5G acolo, că vehiculeza ta date trebuie să ai și sârme corespunzătoare, dar totul va fi bine. Totul va fi bine și dacă fericit. În cazul în care, Doamne ferește, mai apare vreo pandemie, nu va folosi să te monitorizeze pe unde te duci cu câinele și dacă face căcan boschet sau doar l-ai scos tu așa că vrei să ieși afară. Știi? Nu sudează ușile. Și nu va ajuta infrastructura asta de Smart City să implementăm un sistem de la de credit social idiot ca în China. Nu. Nu. Doar da. Noi optimizăm doar. Problema că datele astea se strâng. Ele se duc undeva. Da? Mm-mm. Poate că la Robert Negoiță, poate că la doamna de la cibernetică, care le varsă, poate că le varsă în China, poate că nu. 20 de secunde mi-a să-ți spun că frații Robert și Ionuț Negoiță au un unghi. Normal, dacă sunt frații, au un unghi comun. Au un unghi. Da. Și care poate? Dar unghiul acela este nici mai mult, nici mai puțin decât șeful Serviciului de Operațiuni Valutare Speciale ale Securității, omul care a vândut saș, da? 7 sași, 6 sași și 7 sași. Așa, cel care se numea Constantin Anghelache. Hai, că nu-mi vine să cred asta. Asta așa, ca să nu credem că... Suntem proști. Aștept mâine, poimâine să aflu cine... La vremuri noi... Ce unchi au frații de deman, care s-au urcat pe locul întâi în România, de departe. La vremuri și... noi, tot noi. Da. Și aș adică mai vrea ei. Să... cine e unchiul lui Sebastian Ghiță, am aflat, domnul Dominte. Da? Un colonel Dominte, Vasile Dominte. Deci, colonel pe vremea Ceaușescu, acum nu știu ce grad are. Probabil și nici mai contează. Da. Acum nu mai e pe grade. Nu mai e pe grade de astea, e pe grade deci, de deci, când nu ești fiu direct, precum Gioană sau Oprescu, ai un te unchi. Descurci. Te descurci. Ai ceva poți. Care să te țină în viață. Da. Și uneori ăștia cu unchii dau din coate mai tare decât ei lați. Da, Smart City, uite. Ei au... Smart City. Și dacă vi se pare că asta nu e o distopie suficient de frumoasă, există un clip care a circulat pe internet, eu l-am mai peiculat așa un pic pe aici pe acolo, despre o nouă invenție. Ea este ca zic așa
trâmbițată de mai mult timp. Fermele de, de bebeluși. A. De fețe, aș putea spune. Există această companie. Avem care se destule minute să dăm măcar o bucățică. Nu, de, nu. Îl anunțăm acum și îl dăm pe marți, așa, că ăla merită puțin. Vreau să-l traduc, vreau să traduc și din Joshua niște bucăți. Ăla este demență curată. E complicat. Este complicat. Ferme de bebeluși. Niciodată nu am speriat. Există o companie care zice, dacă nu puteți să concepeți copilul, îl facem noi. Vă ajutăm. Vă ajutăm, da? Da. Ok? Și există acești... Există aceste mici incubatoare, care ei se laudă deocamdată că au 30.000, deci pot scoate serii, deci încă o dată, serii de bebeluși, 30.000 de bucăți. Da? Mamele și părinții în general își vor putea monitoriza foarte atent, 24 de ore pe zi, bebelușul. Și vor simți, bineînțeles că există niște senzori băgați cine știe pe unde, și vor putea simți exact ce simte bebelușul, pentru a avea o comuniune emoțională cu acesta. Și în funcție de câți bani au, pot să se ducă la incubator sau pot să-și aducă fătul acasă, să-l vadă prin pene cum crește în acel uter din sticlă artificial. Cum crește ca făt frumos, care creștea în 24 de ore cât alți copii într-o zi. Da. Deci e un film de natură să vă... E un film de natură că dacă... E reclama firmei în cauză care ne explică ce ne dă, nu spune pe câți bani. Dar nu e vorba de bani. Da, tocmai. Îmi pare rău, de bani nu mai e vorba. Mulți vor fi entuziasmați când vor vedea. Dacă mă întrebați pe mine, eu aș spune că de bani, în știrile pe care le comentăm noi, nu mai e vorba de mult de bani. Da. Nu mai e vorba de bani, e vorba de dragoste aici, e vorba de iubire. Da, dar acest film este pur comercial, e reclama firmei în cauză care spune noi suntem ăștia, facem asta, astea serviciile pe care vi le oferim și voi trebuie să ne fiți profund recunoscători. Și copilașii aia vor ieși natural ca ceilalți. Da, așa mă gândesc și eu. Nu? Vor fi foarte pentru natural. Că noi știm, avem, noi posedăm știința, o posedăm. Nu, îți spun că poți să lucreze oricum, să-i facă de la ce înălțime, ce greutate, ce fel de ochi, ce imunitate, deci se oferă să-ți umble și la genom. Asta vine de mult. Și întrebarea e, cine va spăla WC-urile? Din start, înainte de a-l băga în... Înainte și de a întrebarea face e, cine va culege câmpiile? Cine va spăla WC-urile? Nu știu. Deci, cititoarea noastră. Adică le spui tu. Sunt două școli de gândire. Nu. Una zice... Ăștia care oricum nu aveți bani și sunteți sclaveți, care vor să fiți fericiți, deși nu o să mai aveți nimic. Asta e prima școală de gândire și aș spune, nici nu știu dacă e asta, aia mai... Păi dacă toți nu o să avem nimic, dacă de unde nu, o să plătească oamenii? Nu știu dacă e mai prietenoasă sau nu. Cealaltă școală de gândire zice roboții. Uh-huh. Și întrebarea aici este și noi unde o să fim? E, cine știe? Noroc că-s la oameni vârsta. Asta e școala mai dură de gândire. Păcat de ce nu știi care mai, nu știi care e mai dură, până la urmă. Nu știi care e mai cinstită. Nu știu, o să vedem. Da, deci cam pe aici ne situăm noi. Și seamănă foarte tare cu distopii din astea șocante, gen Matrix. Știi, Avatar. Eu, într-o primă fază, când am văzut filmulețul ăsta, am zis, bă, stai puțin. Ne-a pus regia. Că până acum vedeam numai filme. Ne-a mai pus regia. Ai văzut regia să fi pus pozele alea cu râți? Nu. N-a uitat. Da, dar mă uitam în cafeaua asta, că am o ceașcă de cafea. Ăștia s-au culcat deja în regie, nu mai. Da. Sunt pe ulei, sunt pe d-astea, pe nebunii. Nu, dar este de-a dreptul... Îți trebuie ceva timp să-ți dai seama că, de fapt, nu e că va fi în viitor, nu e un film SF, e realitate, se întâmplă la momentul ăsta, există o firmă care are un incubator în care incubează la ora când vorbim 30.000 de... Feți frumoși. Unul din sales pitch-urile lor, unul dintre frazele de vânzare este că... Ia uite. Frazele de vânzare... Au greșit acum, uite, au greșit. Sau i-am trezit din somn. Da. Unele dintre frazele dintre frazele cu care încearcă să vândă mizeria asta este că, domne, este o soluție pentru țările cu probleme demografice, precum Bulgaria. Da, păi da, ia să știi că e pe locul 2 în lume ca... Păi da. Cum să spun? Ca declin demografic. Da. Deci iată că acum știm de ce ni se tot vântură de ceva timp ideea asta. Trei țări renunțate, dar când am auzit Bulgaria am cirit urechea. De noi nu spun. Să știi că și astăzi este știre cum...
pe ce loc suntem în Europa în materie de natalitate și de mortalitate? Pe ultimul loc suntem la mortalitate infantilă, dacă nu știi. Așa înțelegi, bine, asta nu e nicio... Așa. Așa înțelegi cum o grămadă de analiști aruncă în discuția publică faptul, încă în conversația care se ține pe YouTube, de ce permisă, aruncă această temă a declinului demografic, m-am prostit, care nu va putea susține și e factorul major în... Sistemul de pensii, în primul da, rând. Da, niciun fel de scăpare, dar dacă cineva își imaginează că vor mai fi pensii peste 10 ani, părea mea că... Nu, va fi un venit minim garantat pe care îl oferă statul. Da, nu știu, că vorba, am văzut pe net că cineva zicea că mai vine o pandemie despre, cu varianta numărul 3, foarte interesant. Deși nu, mă rog, altă discuție. Că vin sărbătorile, măcar să mâncăm sarmaua, să nu ne stea în gât, va opri, va demonta procesul de globalizare, nu va putea fi susținut. Asta nu o spun eu, spune mainstream. Eu spun doar că părea mea că la un moment dat acest fulminant salt tehnologic va trebui cumva oprit, pentru că găurile negre care am devenit noi, unii dintre noi cel puțin, că nu toți, fac ca tehnologia să fie o armă de distrugere în masă. Și cred, sincer, că la un moment dat vom rămâne fără ele, fără aceste minunate mașini. Pentru că dacă nu se va întâmpla așa, ne vor subjuga. E de groază. Asta e. Ne oprim aici că e 10 și un minut. O facem mai scurtuță ca să nu se supere băieții din regie. Așa, auziți, v-am dezinformat de start și că vin și marți. Ne vedem marți atunci. Ne vedem atunci marți. Atunci va fi ultima ediție din 2022 și după cu Nicoleta Savin și după care ne vom mai întâlni cu mine joia viitoare la ora 9. Doina Jela. Doamna Doina Jela, o scriitoare extraordinară, un om foarte curajos și o anticomunistă convinsă. Dragul meu, eu mi-am lumea în cap, ca să știi. Da. Păi noi vă urăm seară bună, sperăm să nu vă speriați de lucrurile astea de la sfârșit. Smart City. Joshua Filip vorbea de o inițiativă G20. Da. Smart City. S-a discutat. G20. La acum, ultima întâlnire din Thailanda. Atrag atenția pe această din cale. Din Indonezia. Pe această cale, că din acest grup G20, și sunt convins că și din inițiativă, face parte și Rusia. Dar Rusia, la ultimul G20, a fost prezentă prin Lavrov doar. Domnul Putin a vrut să vină. Nu. Domnul Lavrov, ba s-a îmbolnăvit, ba nu s-a îmbolnăvit. Dă-i cu poze că să ne demonstrezi oameni că cu probleme. Oameni cu regulă. Probleme. Da. Ei sunt parte separată, dar de fapt când e vorba de lucruri, iată... Din astea se reunesc. Iată pupăciunea. Vă urăm seară bună. Numai bine.